dragii noștri urmăritori, pe urmele tradițiilor, vă dă din nou o întâlnire într-o ediție specială dedicată sărbătorii Învierii Mântuitorului. Ne găsim astăzi la Vețel, în satul Vețel, comuna Vețel, în gospodăria frumoasă și bine îngrijită a familiei Gașpar, aici unde, împreună cu familia Gașpar, familia Ardelean și familia Almoșan, și-au dat mână cu mână pentru a ne pregăti o masă tradițională cu bucate alese, așa cum se obișnuiește aici la Vețel de sărbătoarea Paștelui. Pentru astăzi și ce avem aici? Aici am pregătit, Nicoleta a pregătit pască, care poate să spună și o băgat în ea. E o pâine, aici cozonaci, care am pregătit magnuca, rahat. Și facem pâine, doi colași, două plăcinte cu cartofi. Așa. Pentru... Nicoleta, haideți să începem cu pasca ta. Să ne spui dacă ai o rețetă anume pe care o folosești și ce ai pus în ea, ce conține pasca aici? Am pus ouă pe care le-am amestecat cu zahăr. Pe urmă am adăugat zămăcișa, am pus smântână, unt, făină, griș, safide și pe urmă le-am amestecat toate și le-am pus în forma pentru copt. Urmează să fac focul la cuptor, să facem colașii și îi vedeți dumneavoastră cum îi împletesc și pâinea și plăcinte cu cartofi și așa am pus la cozonac. Făina, gălbenul de ou, un topit, condimente, din așa... Tot felul de zahăr vanilat, zahăr vanilat, esență de rom, lămâie, coadă de lămâie rasă, de portocală și... Se și vede prin el. Umplem cu mac și cu nucă. Și avem aici și rahat. Și rahat, da, bag o țără pe nucă. Și toată lumea din familie pune mână de la mână? Da, toată lumea participă. De la mic la mare participă cu câte ceva. Copii, eu fac una care mă pișe la cuptor, la plășincile astea mai țărănești. Iulea la prăjituri, că de când o am nouă, eu n-am mai făcut plășinci, prăjituri. Cum te preocupi să-i motivezi să îmbrățișeze tradițiile și să le ducă mai departe? Am doi copii, o fetiță de 11 ani și băiețelul care împlinește 6 ani în vară. Și într-adevăr este greu să-i motivăm pentru tradiții și în spiritul acesta, dar ne străduim să le insuflăm aceste lucruri. Noi împrumutăm de oriunde, pe oriunde mergem, găsim câte ceva tradițional și luăm, aducem acasă tot ce se poate, le povestim copiilor, le punem filmulețe vechi cu ceea ce înseamnă tradiții, nu numai în localitatea noastră, ci în țară, și îi încurajăm să meargă mai departe cu aceste tradiții, să le respecte, să conștientizeze, să fie părtași, să ia parte la tot ce înseamnă tradiție și obiceiuri românești. Apropo de asta, cum ne vom bucura astăzi de ajutorul lor? Cu ce ne vor ajuta și ei la... Păi astăzi vopsim ouă, vin sărbătorile de Paște, vopsim ouă, vor culege și ei flori pentru vopsirea acestora. Le punem în coșulețe, le vom face cu coș de ceapă tradițional și bio, mai ales că ne ferim cât de mult posibil de chimicale și de vopsea pe bază de produse chimice. De la mic la mare, în gospodăria familiei Gașpar, toate generațiile din casă s-au implicat pentru a ne arăta cum se pregătește masa de Paște. De la cei mici, care au adunat frunze în diverse forme pentru vopsitul ouălor, până la bunica Delia, care a frământat și copt pe vatră o sumedenie de bunătăți. Thank you.
Deci se pune umplutură din abundență. Prin să fie, ca lumea. Pâinea caldă, coaptă pe vatră, colacii frumos împletiți, cozonacul aburind de arome și savoare, plăcinta cu cartofi, sarmalele migălos aranjate în oala de lut, preparatele tradiționale și nelipsita prăjitura copilăriei, albinița, pasca și ouăle înroșite în coajă de ceapă și încondeiate de frunze în diverse forme, toate așteaptă să fie degustate în ziua de Paști, după ce familia se reunește de la slujba învierii și a Sfintei Liturghii. Iată, după o zi întreagă de trudă și dăruire, așa arată o masă de Paști cu toate aceste bunătăți prezente aici. Iulia, mulțumim ție și tuturor celor care au fost prezenți astăzi și au făcut aceste produse. Avem și nelipsitele ouă de Paști, vă mulțumim tare mult! Noi vă mulțumim, Pascalina, noi vă așteptăm cu drag și cu altă ocazie, un Paște luminat, sărbători sănătoase să aveți! Paște fericit tuturor! Paște fericit!